Așadar, Sandu, cum ți s-a părut meciul la o săptămână după ce ați întâlnit același adversar? A fost același ciclu de pregătire săptămânal pe care l-am avut și anterior. Am încercat să terminăm perioada cu un joc amical, lucru pe care l-am reușit datorită amabilității celor de la Suceava. Le mulțumim și cred că ambele echipe și-au atins obiectivul prin acest meci la final de săptămână. A fost doar efort specific de care avem nevoie pentru că nu se compară cu pregătirea fizică generală, să spun. Ți s-a părut un progres al ambelor echipe sau al echipei tale față de sâmbăta trecută? Nu pot să-mi dau seama pentru că au fost lucruri diferite în acest meci. Dacă săptămâna trecută am antrenat ceva, săptămâna asta tema a fost o alta și nu ne ajută decât în procesul de pregătire pentru că la 30 ianuarie, când avem primul meci cu Clujul, să ne pregătim, să fim la un nivel foarte bun pentru a câștiga meciul de acolo. Suntem în plin campionat mondial. Ce impresii ai până la momentul ăsta? Dinamica jocului este foarte bună, sunt jucători de calitate, jucători care își asumă responsabilitatea, sunt procedee tehnice spectaculoase, spectacolul sportiv înainte de toate este foarte frumos și cred că din moment ce nu suntem acolo e clar că sunt lucruri pe care le putem învăța în continuare și să ne îmbunătățim condiția și calitatea jocului. Care e favorita ta la câștigarea titlului? Îmi place foarte mult Croația, îmi place la fel de mult și Germania. Sunt stiluri pe care le cunosc mai bine decât pe celelalte și cu care mă regăsesc în stilul de antrenament.